Bine ați venit la un nou episod pe canal. Astăzi suntem singuri. Matei n-a mai venit, dar Matei e acolo și Salut. își pune cartonașele în slivuri, dacă îl mai auziți în timpul videoului. Astăzi vom deschide o cutie din Champions Path. Setul care a întors America pe dos. Sincer, suntem singuri foarte norocoși că au fost ultimele două care le-am... Ultimele cutii pe care le-am găsit. Și mea ultima. Și doar 100 de lei, cea mai afacere din lume. Și Matei are una, dar nu o să o deschidem astăzi. Pentru că el vrea să o vândă. Deci eu până acum am încercat să o deschid greșit. Pare să se deschide pe o parte. Bă, lăsăm. Nu vreau să o tai. Ce ai? Ce ai, mă? Hai să... Până îmi dau eu seama cum să deschid cutia, ceea ce o să fie destul de acum, pentru că am reușit să o rup, am o idee mai bună. Dar astăzi vom vorbi despre... Nu știu ce. O să vedem. Hai să... Mai întâi să deschidem și cutia. Snip, snip, snip. Și... am decis... Avem un anunț special de făcut. Ne-am deschis un magazin pe OLX. Dacă vreți să ne căutați, o să fie linkul în descriere, probabil. Dacă am avut eu chef să-l pun. Ceea ce probabil s-a întâmplat, pentru că altfel n-aș mai fi zis de el pe video. În continuare mă strădui să deschid cutia asta imbecilă. Sorry for bad language. Uitați că... În sfârșit! Finally! Cutia asta. Șiș! Dăm de aici. Duceți-vă. În sfârșit am scos plicurile. Și... probabil tot ce o să primim în video de azi, gen puluri bune, o să se ducă pe canal. Champions Path. Și codurile nu o să le mai arătăm. O să fim țărani și o să le punem pe magazin. La 50 de bani probabil bucata. Avem aici pinul. 5 de bucata, 50 de bani, 50 două de bani. alea, nu? 1. Sau mai mult. Oh, nu. Și ai că sunt de la cutii de-astea șmechere toate. Deci avem pinul ăsta. Punem deoparte. Avem și hollow, căruia o să-i dau un sleeve up. Rapid. Matei, pregătește și mie niște sleeve-uri. Ok. Te rog frumos. Așa sunt. Mersi. Și avem aici hollow, o să lăsăm aici pentru că nu sunt sigur dacă o să primim ceva. Dacă se întâmplă cumva să primim Charizard-ul. Doamne, n-are cum. O să ne sinucidem. La ultimul video. Dacă ne pică Charizard-ul, o să vedem atunci ce o să se întâmple. Dar probabil o să handicapăm și eu și Matei. Și avem codal pentru primul ăsta. Stai să fac așa. Pun și codul aici să vedem ce avem. Dacă se întâmplă să pice Charizard în plicul ăsta, să știți că pur și simplu am pus gunoaiele deoparte. Nu am stat să pun eu altceva în plic. Pentru că asta n-ar fi fost drept. Pentru voi. Să vedem. Linun, Carvana și Lycanroc holografic. Și de acum, când deschid plicurile, nu o să mai stau să pun gunoaiele deoparte. Ca să nu ziceți că pun ceva în plicuri. Eu. Toate cărțile din Champions Path o să le punem aici, pentru că avem foarte puține plicuri. Și, da. Să vedem ce ne pică în cel cu Gardevoir. Matei, cum a fost ziua ta? Bine. Nu am mult sport, nu. Foarte mult sport. Alt cod alb. Foarte bine. Sunt foarte mândrit. Bine, dacă îmi pică alt holo, nu mai e așa mare chestie. Ultimul plic? Nu, mai am unul. Foarte bine, foarte bine. Uitați codul. De fapt, nu-l mai arăt codul. De ce uit mereu? 4 în față. Energie.
energie, nu energie, Rotom-Bike, Vidril, nu o să mai zic Pokémonii, pentru că nu interesează pe nimeni, pot și ei să citească. Nu, Matei? Cred că da. Terni, Laineon iar. O, energia holografică și Sentiscorci. Mamă, ce pică puluri bune. Energia o să o pun și pe Unsleeve, pentru că și ea este rară. Sleeve-urile astea sunt fix cât cartonașul, nu încape absolut deloc înăuntru. Da, l-am cumpărat eu, nu știu de ce. Matei le-a luat perfect fit. Nu se puteau să fie mai largi. Practic, episodul ăsta e 50% eu străduindu-mă să-mi bag cartonașele în sleeve-urile lui Matei. Ultimul plic. Ne rugăm la Dumnezei Pokémonului să fie alt cod alb. Hai, că mă ieși de data asta. Este verde. Tu ești nimic, nu că e verde. Nu, am văzut alt cartonaș și am crezut că e codul. Hai, ultimul pic. Dumnezeu să fie cu... Dumnezeu cu milă. Vă rog. Zi, Le băgăm în spate, că nu vreau să mai stăm. Arbok, Sharpedo, Sonia, Full Heal, Trubbish, Zigzagoon, Inkay, Pokéball, Liepard și alt Sentiscorch holografic. Și holograficele sunt destul de bune, deci nu o să mă enervez. Decât după video o să mă enervez. O să le punem deoparte. Există, știi ce mi-am dat seama? Ce? Că în Champions PF e mereu cod alb. Da? Cred că așa e. Nu are cum, nu are cum, nu are cum. Eu așa cred. Ia, mai dă-mi un sleeve. Un sleeve? Dăm de la mare, ca să nu mai stau 5 ore. Dă să mic. Lasă că se termină video. Da. Da, și filmați cu camera de... Și aici încape foarte greu. Normal. Păi, de ce nu? Și atât am avut azi de deschis. Cutia arată foarte bine, după cum puteți vedea. Este în cea mai bună condiție posibilă. Așa. Probabil Matei o să mă omoare după video, dar nu contează. Și pinul e la fel bun. Pe ăsta nu o să-l rog pentru că n-am cum. Pulurile de azi au fost Sentiscorch, o energie, alt Sentiscorch, un Lycanroc și ăsta promo. Ăsta merge pe magazin, restul o să le țin și probabil tot bulcul merge pe magazin. Vom vedea. Cam ăsta a fost videoclipul. Dați like. Sau nu o să mai am bani să-mi cumpăr cartonașe și nu o să mai deschid. Și cam atât. Pa!